parte a emisiunii. Ei bine, în această seară avem un invitat special. Este vorba despre un parteneriat în premieră pentru România. Parteneriatul este făcut între Loredana Groza, o știți cu toții, nu mai are nevoie de nicio prezentare. E prima persoană din România care a devenit ambasador al programului Eu Sunt Tu, cu semnul întrebării. Programul este unul de susținere a comunității gay din România. De altfel, de azi au și început manifestările pentru Gay Fest, eveniment care se desfășoară timp de o săptămână și care va culmina sâmbătă cu Marșul Diversității, acea paradă anuală organizată în capitală. Ce a însemnat până acum această manifestare, vedem în următorul material, după care revenim aici la Gândul Live. Paradele Gay Fest organizate în ultimii ani în România ne-au obișnuit deja cu astfel de imagini. Violențele nu i-au descurajat pe organizatori. Trebuie să meargă în instanță, să obțină permisiunea de a începe procesul de schimbare a sexului. Acum Gay Fest a ajuns la a noua ediție, iar acesta nu este singurul astfel de eveniment organizat de comunitatea gay în România. Anul trecut a avut loc chiar și un concurs de frumusețe. Good evening, Europe, this is an invitation. Let's have a ball, you know the winner takes it all. Puțin mers la sală, nu foarte mult, că nu dispun de foarte mult timp. Voi recita un monolog dintr-o carte. Asociația Accept, cea care organizează parada Gay Fest, se bucură de sprijinul altor organizații internaționale care sprijină drepturile homosexualilor, dar și de suportul ambasadei britanice la București. As a lesbian who is a Christian, I follow the teachings of Jesus. The scripture has been interpreted to say that we are sinners. Important este să îl acceptăm pe cei de lângă noi, fără a ține cont de orientarea sexuală. La polul opus se situează cei din organizația Noua Dreaptă și reprezentanții organizațiilor familiilor din România. Această manifestare publică a sexualității proprii este o batjocură la adresa românilor. Este împotriva firii, este și împotriva naturii. Ei bine, ne întoarcem aici la Gândul Live. În platoul nostru este invitatul special, Loredana. Bună seara! Bună seara! Și mulțumim că ai acceptat invitația. Cu mare drag! Alături de noi este și Diana Marcu, colega noastră de la Gândul.info. Bună seara, Diana! Bună seara! Loredana, cum ai acceptat această colaborare cu asociația care organizează de obicei acest marș în capitală și manifestările astea din zilele astea? A fost practic continuarea unei colaborări pe care am început-o cu ceva timp în urmă și a fost foarte firesc din partea mea să continui ceea ce am început și să mă alătur campaniei Eu Sunt Tu alături de PSI și alături de toți cei care sunt implicați, Accept și toate organizațiile implicate în a sensibiliza, dacă pot spune așa, opinia publică, semenii noștri din România, asupra problemelor pe care le confruntă comunitatea LGBT, adică lesbiene, gay, bisexual și transexual. E o comunitate destul de destul de puțin vizibilă tăcută. În România, da, tăcută, tăcută. În afară de aceste zile, când și ăsta e un reproș pe care îl aduc mulți dintre opozanții acestei mișcări, faptul că e mult prea colorată. Sunt acolo niște oameni care se manifestă în tot felul. Sau nu se manifestă, pentru că eu cred că în România încă ați asuma sexualitatea și în general ați asuma ceea ce ești cu adevărat, e încă destul de greu să-ți asumi asta, pentru că trăim încă într-o societate în care prejudecățile sunt puternice, avem teama de ce spun alții, de ce spun șefii, de teama să nu mai fim acceptați de societate și atunci mulți preferă să stea în dulap, cum se spune, adică preferă să trăiască o viață ascunzându-se și neputând să fie. Ce le transmite tu membrilor acestei comunități? Cei tăcuți care. Da, nu știu că pot să le transmit ceva, doar pot să fiu o persoană și cred că sunt prima artistă din România care își asumă public această
asociere și susținere directă, pot să le spun că, într-adevăr, îi înțeleg foarte bine, am foarte mulți prieteni și le înțeleg până la urmă atitudinea unora dintre ei de a nu se, de a nu-și afișa orientarea sexuală, dar în același timp cred că fiecare poate să schimbe prin ceea ce fac percepția generală. Și în sensul că dacă, să spunem că sunt personalități sau sunt oameni care au putere de a, de a influența societatea, își asumă până la urmă condiția lor, cred că și foarte mulți alții care sunt în anonimat ar avea curajul să meargă mai departe. Dar până atunci, până la a-și asuma ei lucrul ăsta, trebuie să ne asumăm și noi, cetățenii acestei patrii, acest lucru, pentru că nu e vorba numai de cei care au o orientare sexuală diferită. Este vorba în general despre toți oamenii care sunt altfel și din cauza că sunt altfel nu sunt acceptați sau sunt judecați sau sunt stigmatizați. Există foarte multă intoleranță apropo de, de toți cei care sunt altfel. Și în continuare cred că fiecare dintre noi putem să schimbăm ceva. E o campanie împotriva discriminării. Și împotriva intoleranței, da. Ai simțit vreo reacție de la prietenii tăi și de la cunoscuții tăi în momentul în care le-ai spus că ai să devii ambasador? Da, să știi că s-au bucurat foarte tare. Chiar astăzi am avut conferința de presă dimineață și unii ziariști m-au întrebat dacă nu mi-e teamă de această afiliere a mea. Da. Și am zis că nu mi-este teamă. De ce să-mi fie teamă? Nimănui nu trebuie să-i fie teamă de ceea ce gândește, nu? Și de ceea ce este. Dacă eu cred în asta și cred că se poate schimba ceva, sunt convinsă că și fanii mei și cei care sunt alături de mine de atâția ani vor înțelege și vor privi din alt unghi această stare de lucruri. Am o întrebare pentru tine. Da. Uite, m-am gândit foarte mult la, la chestiunea asta. Eu nu am o problemă cu această comunitate. Dimpotrivă, am și eu cunoscuți care fac parte din ea și nu se ascund. Și în lumea artistică există foarte, foarte mulți. Nu fac parte din lumea artistică. Și nu numai în lumea artistică. Dar m-am gândit foarte mult dacă unul dintre cei doi băieți ai mei care sunt acum să străiască. Mici, mulțumesc la fel. Și ce-i face, nu? Ce-aș face? Tu ce-ai face? Dacă fetița ta ar veni și ți-ar spune într-o zi, mamă, uite, eu vreau să-ți mărturisesc asta. Ar fi bine să ne spună, nu? În primul rând, pentru că și asta e o problemă. Sunt foarte mulți dintre cunoscuții mei care în continuare au teama de a le spune chiar și părinților acest lucru, dar minte al cuiva, să spunem. Cred că cel mai greu e să le spui părinților. Pentru că cu toții am trăit într-o societate în care făceai pușcărie dacă aveai altă orientare sexuală. Până în 2001, legea, când s-a abrogat această lege, era caz de pușcărie, da? 1-5 ani. Exact. Și îți dai seama că nu au trecut prea mulți ani de atunci. Așa că e foarte greu să -și cer chiar și ție, Claudiu, să spui apropo de varianta, să spunem că unul dintre băieții tăi ar veni într-o zi și ți-ar face această destăinuire. Dar cred că tu ai înțelege, pentru că deja trăim într-o lume în care putem să acceptăm și să nu mai ne împotrivim, pentru că degeaba te împotrivești, nu poți să schimbi împotrivindu-te sau ascunzându-ți capul în nisip ca struțul. Trebuie să înfrunți situația și să găsești soluții întotdeauna. Și cred că, până la urmă, e o chestie, am și studiat în ultimul timp apropo de comportamentele sexuale și dacă ele se pot schimba sau se pot ameliora și așa mai departe. Se pare că sunt chiar niște combinații chimice, ca și dragostea, care e tot o reacție chimică. Se pare că și felul în care noi ne comportăm sexual este practic o reacție aici, în creieraș. Și se pare că
așa ne naștem. Fiecare avem destinul nostru și avem orientarea noastră. Probabil că și în politică e același lucru. Unii sunt de stânga, alții sunt de dreapta, ca și în viața sexuală. Deci ce spui tu este că cea mai bună soluție pentru niște părinți, că suntem... Da, este să-și iubească copilul și cred că iubirea este cea mai bună soluție, nu? Nu poți să spui că îl renegi sau... Este copilul tău și îl iubești oricum ar fi și orice ar fi. Deci asta e soluția, te rog mie. Cel puțin asta spun eu, nu știu. Acum fiecare alege... Absolut, dar nu cred că există altă soluție. Ea e o mămică tolerantă. E o mămică tolerantă și deschisă cu Elena. Încerc să fiu. Am văzut că ești, îi dai așa oarecare independență. Da, încerc să nu repet sau să nu îi transmit multele prejudecăți pe care noi le-am deprins de la școală, de la părinți, de la rude și... de la tot felul de alți oameni din viața noastră și să o las pe ea, să-i ofer toate posibilitățile și să o las pe ea să aleagă și să hotărească până la urmă ceea ce vrea și ceea ce își dorește. Vreau să ne spui un pic ce înseamnă practic implicarea ta în campania asta, în afară că tu vei fi vedeta care vei deschide Marșul Diversității. Și la care vă invit cu toții sâmbătă de la ora 5 după masă. Da. Voi fi acolo de-a lungul traseului, care va porni de la Piața Unirii și se va termina la Izvor. Vom fi alături de ambasadorul Americii, care va veni să ne susțină și căruia îi mulțumim. Thank you very much, sir. Îi mulțumim de, și noi de aici. Și bineînțeles de toți cei care simpatizează. Nu trebuie neapărat să fim membru al comunității LGBT, ci trebuie să ai prieteni, să simpatizezi sau să fii pur și simplu în situația în care de multe ori ai fost discriminat sau tratat cu rasism și pus în situații din astea extremiste și cred că sunt foarte mulți și foarte mulți copii, foarte mulți adolescenți care suferă de această problemă și din păcate aleg soluții foarte, foarte extremiste de a-și rezolva probleme pentru că le este teamă să se deschidă multora, să vorbească sau să-și găsească un sfătuitor, să zic așa. De asta cred că sunt și eu aici, ca să le spun că sunt alături de ei și chiar pe pagina mea de Facebook, pe lori.croza, îi aștept să îmi scrie, să-mi dea mesaje, să încercăm să stabilim o legătură sufletească și într-un fel să pot să-i susțin în momentele mai grele prin care cu toții trecem de multe ori și cred că fiecare avem nevoie de asemenea persoane în viața noastră, nu? De la care să primim un sprijin. Sau să asculte un cântec frumos. De ce nu? Mărturiseai într-un interviu la un moment dat că și tu ai simțit pe pielea ta ce înseamnă să fii discriminat. Da. Și asta chiar în adolescență, perioada aia dificilă, da, de care spune... Da, când am venit la București eram moldoveancă și asta e un fel de discriminare. Sau ceea ce a fost mult mai dur decât asta a fost faptul că în 88 am fost interzisă de către regimul comunist de a mai cânta în public, adică la televiziune și în cele din urmă și la radio. Și pentru o tânără adolescentă, nu? A fost extrem de dură situația, pentru că n-am înțeles niciodată de ce sau ce am făcut rău. Că doar cântam, nu făceam nimic altceva. Și nici acum n-am putut să aflu, chiar dacă s-au fost o felul de zvonuri, dar am fost extrem de frustrată și chiar nu mai aveam nicio speranță. În momentul când a căzut regimul comunist, a fost pentru mine ceva incredibil. Nu credeam că vreodată se va mai schimba ceva. Deci, și să ai 17 ani și să nu mai crezi că viitorul îți va rezerva ceva, este destul de grav. Ai crezut că ai pierdut totul. Da, exact. Dar de fapt am pierdut 91, de fapt. Când am luat totul de la capăt. Atunci a fost cu adevărat, s-a șters totul și am început totul de la zero. Din toate punctele de vedere, și material, și...
Cum e să ajungi așa în fața prăpastiei? Este, până la urmă, face parte din viață și m-a călit, m-a făcut să privesc întotdeauna cu optimism orice situație, să nu dramatizez, să nu mă victimizez și să nu-mi plâng de milă. Pentru că întotdeauna este o ieșire, din orice situație. Și dacă ai căldură și nițică dragoste pui în ceea ce faci, cred că întotdeauna vei găsi un răspuns acolo undeva, în fața noastră. Loredana, să ne întoarcem puțin la mișcarea asta alături de care mergi tu sâmbătă pe stradă la propriu. Exact. Da. Mergem începând de astăzi, pentru că săptămâna și ei... A început. Sâmbătă pe stradă cu parada, la propriu. Da. Da. Sunt alte state în lume, da, alte administrații, alte guverne, unde au fost acceptate, noi suntem la nivel de acceptare, spui tu, a acestei comunități. Da. Acolo e un alt nivel, sunt acceptate și căsătoriile între persoane de același sex și chiar adopțiile către familii. Vedeți Elton John. Exact. Bine, Elton John practic nu a adoptat, dar în orice caz. Tu ai fi de acord ca în România să se întâmple acest lucru? Cred că trebuie să fim în același sentiment cu lumea în care trăim. Nu putem să fim noi cea și alții hăiz, știi cum se zice în Moldova. Cred că trebuie să fim o comunitate, nu numai românească, internațională. Cred că trăim cu toții în acest mileniu miraculos și cu toții trebuie până la urmă să gândim, să simțim la fel. Orice inadvertență, ca să zic așa, între ceea ce gândim noi și ceea ce facem cu ceea ce fac alții din țările civilizate, ca să zic așa, creează această lipsă de comunicare. Și de multe ori ne plângem că de ce nu putem face și noi ce fac americanii sau ce fac nemții sau mai știu cine. Pentru că, în primul rând, este o abdatare psihologică și morală pe care trebuie să o facem. Chiar în același timp cu asta tehnologică, care este foarte rapidă, cred că am rămas puțin în urmă din punctul ăsta de vedere. Asta e așa, la nivel de discuție teoretică. Dar nu sunt un filozof, că nu sunt filozof. Da, în practică. Sau filozofă. Nu știu, când crezi tu că va fi România pregătită pentru așa? Cred că România este mai pregătită decât credem noi și chiar dacă sunt semnale contradictorii de multe ori și reacții puțin ieșite din comun, eu am speranța și cred asta cu tărie că România au o forță aparte și o putere de a se adapta incredibilă și... ceva special față de orice alt popor. Am cunoscut foarte multe naționalități din toate continentele, da? Dar ca românii, nu știu, ne-am întâlnit niciodată și nu numai că sunt româncă, dar mă onorează lucrul ăsta. Și cred că avem o spiritualitate extraordinară și trebuie să ne regăsim acea unicitate și în același timp universalitate. Te tem de ceva pentru sâmbătă? Te tem de vreun incident? Nu mă tem, nu. Te tem nu, de oameni de pe margine cu roșii? Nu cred în asta, nu. Cred că am trecut de faza în care să reacționăm ca în junglă. Și chiar dacă ar fi așa, vom avea scuturile noastre, sufletele noastre vor fi scuturi. Și dragostea noastră ne va feri de orice atac impropriu. Cred că va fi foarte frumos și va fi o sărbătoare a diversității, a libertății, a muzicii, a bucuriei, a oamenilor care au curaj să fie ei înșiși și să nu se teamă de ce spune lumea sau, eu știu, de alte prejudecăți. Și pentru că ai spus mai devreme că o să fie o sărbătoare a muzicii și a iubirii, vreau să ne spui ceva ce o să se întâmple la sfârșitul lui septembrie, când începe din nou sezonul 2 din, cred că, cea mai iubită emisiune din România. Da. Care au fost reacțiile după primul show? Extraordinare.
Uite și, ți s-au umplut ochii de lacrimi. Păi am emoții, deci mă gândesc. E foarte multă bucurie când vorbești despre proiectul ăsta. Da, pentru că m-am regăsit foarte tare ca muzician și faptul că am avut ocazia să dau mai departe ceea ce am acumulat în toți acești ani de scenă și de televiziune și de viață în general, m-a făcut să mă regăsesc, să mă cunosc eu mai bine prin cei pe care am avut în echipa mea. Și crede-mă că am evoluat foarte mult ca și dascăl, dacă pot să spun asta. Mama mea este dascăl și cred că dacă nu m-aș fi făcut cântăreață, aș fi fost cu siguranță profesoară sau învățătoare. Pentru că îmi place foarte mult să transmit din ceea ce știu celor din jurul meu și îmi place să fac fără zgârcenie și în modul cel mai altruist. Cu Dragoș am văzut proiectul. Da, proiectul cu Dragoș a ieșit foarte frumos și îmi pare tare bine că toți cei care au crezut în Dragoș acum ascultă și au adus acest cântec în topurile din România de muzică. Este vorba de Ochii din Vis. Am lansat și clipul pe pagina mea de Facebook. Puteți să-l vedeți pe YouTube. Ochii din Vis. Peste 370.000 de vizualizări. Și în total, înainte de a scoate clipul, deja poate că avem chiar 1.000.000, nefiind încă promovat la televizor, ca să zic așa. Și cu restul elevilor tăi, cu restul elevelor tale? Lucrez și cu ele. Problema este că am așteptat câteva luni, a fost... Nu are sens să intrăm în detalii, dar noi am lucrat între timp, numai că așteptăm momentul oportun ca să putem să facem, să finalizăm la ceea ce m-am gândit cu Ana Brutaru, cu Alexandra Crescu, cu Aminda și cu fiecare și chiar și cu Canaf. Cu Canaf m-am întâlnit de curând la Iași, unde am avut un concert și am cântat pe scenă O fată singură noapte și a fost foarte tare momentul. Încerc pe fiecare să-i țin aproape de mine și chiar dacă această meserie nu e prea ușoară, sunt foarte multe urcușuri și coborâșuri, dar trebuie să ai un psihic foarte tare de sportiv de performanță. De fapt, asta și fac, performanță. Sunt dintr-un oraș în care performanța era la modă și este în continuare, din Onești. Așa că încerc să le transmit și lor acest lucru și să nu se lasă de câte ori au câte o problemă care li se ivește în cale. Eu mulțumesc. Păi și stai așa, în nou sezon, acum e avut pe ăștia care au fost foarte buni. În nou sezon, acum de să unde sperăm. O să mai luați voci? Să sperăm, am înțeles că s-au făcut deja preselecțiile, noi nu avem voie să aflăm prea multe detalii despre cine va veni, cum va veni, numai că se aude că au venit foarte mulți foarte buni. Sunt foarte curioasă, vom începe în luna august, între 1 și 10 august vor fi aceste audiții pe nevăzute. Iar sper ca de această dată cei care au regretat că au ales alte echipe să aleagă bine, pentru că e foarte important ce alegi în viață. De multe ori pe afară vopsi gardul și nu între leopardul. Așa că le spun tuturor celor care vor veni la Vocea României, la audițiile pe nevăzute, să știe bine ce vor să învețe de veni la acest show. Pentru că foarte mulți au venit cu gândul să fie produși sau să li se facă un cântec. Eu i-am compus un cântec lui Dragoș, deci am și compus, până la urmă, cum compun și pentru mine, am compus chiar un cântec care se pare are mai mare succes decât alte producții care s-au făcut cu alți participanți la Vocea României. Dar cel mai important, cred eu, și asta e sfatul meu pentru toți, indiferent de ce vor alege, este să își dea seama că arta cântului este cel mai important lucru pe care trebuie să-l deprindă în aceste câteva luni în care vor fi în competiție. Pentru că dacă poți să stăpânești acest instrument, vocea, după aia vor veni de la sine și cântecele, și producătorii, și gloria, și banii, și toate alea. Dar până atunci, cred că a cânta este cel mai frumos și în același timp cel mai sensibil lucru. Eu învăț în fiecare zi lucrul ăsta și încerc să-mi perfecționez stilul și să descoper cât mai multe secrete pe care să le transmit mai departe.
Loredana, îți mulțumim foarte mult. Și vă mulțumesc că am vorbit cu 1000 de vorbe pe secundă. Ai vorbit cu bucurie. De problemă. Da, vă mulțumesc mult de invitație. Succes la parada de sâmbătă. Mulțumesc mult și vă aștept cu mare, mare drag să fiți alături de noi și să sprijinim pe toți cei care se simt discriminați, se simt neînțeleși și tratați cu intoleranță. Vă aștept cu mare drag. Tsuki. Numai bine, mulțumim încă o dată. Și numai bine și vouă. Diana, mulțumesc și ție. Gândul Live se încheie aici. Ne vedem mâine seară într-o nouă ediție începând cu ora 20. Numai bine, la revedere, o seară bună să aveți.